și vecilor. Hristos a înviat din morți, cu moartea pre moarte călcând, și ce mormânturi viață dăruindu-le, Hristos a înviat din morți, cu moartea pre moarte călcând, și celor din mormânturi viață dăruindu-le, Hristos s-a înviat din morți, cu moartea pre moarte călcând, și celor din mormânturi viață dăruindu-le. Miluiește-ne pre noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Încă ne rugăm pentru răposații ostașii căzuți pe câmpul de luptă, ostașul Ioan, ostașul Anton, ostașul Ion, ostașul Ion, Grigori, Pavel, ostașul Nicolae, ostașul Constantin, ostașul Gheorghe, ostașul Anani. Pominește, Doamne, și pe răposații ostașul Pavel, ostașul Serghei, ostașul Ion, ostașul Alexandru, ostașul Ion, ostașul Simion, ostașul Oli, ostașul Mihail, ostașul Zinoviu, ostașul Spiridon, ostașul Afanasie, ostașul Nicolae, ostașul Trofim, ostașul Gheorghe, ostașul Ion, ostașul Chiril, și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor, unii toți drepții se odihnesc. Mila lui Dumnezeu, împărăția cerului și iertarea păcatelor de la Domnul să le cerem. Dumnezeul duhurilor și a tot trupul care a călcat moartea și pe diavolul a surpat și a dăruit viața lumii tale, însuși, Doamne, odihnește sufletele răposaților ostași care au luptat pe câmpul de luptă, în loc luminat, în locul verdeață, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinarea și orice păcat au săvârșit ei în viața lor, cu lucrul, cu cuvântul, cu gândul, cu voie sau fără de voie. Doamne, ca un bun și iubitor de oameni, iartă-i! Că nu este om care să trăiască și să nu păcătuiască. Doamne, numai Tu ești fără de păcate. Dreptatea Ta, dreptate este în veac și cuvântul Tău este adevărul, că Tu ești învierea, viața și odihna răposaților care se pomenesc ostași aici, Hristoase, Dumnezeu nostru, și Ție slavă să înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu Sfinții odihnește. Hristoase, sufletele robilor Tăi, unde nu este dureri, nici sper, nici suspinare, și viață ce fără de sfârșit, făcând tânguirea cea deasupra groapei cu cântare. Aleluia, aleluia, aleluia.
fericită dormire, veșnică odihnă de Doamne, ostașul Anton, ostașul Ion, ostașul Ion, ostașul Grigori, ostașul Pavel, ostașul Nicolae, ostașul Constantin, ostașul Gheorghe, ostașul Anani, ostașul Pavel, ostașul Serghei, ostașul Ion, ostașul Alexandru, ostașul Ion, ostașul Simion, ostașul Oli, ostașul Micael, ostașul Zinovi, ostașul Spiridon, ostașul Afanasie, ostașul Nicolae, ostașul Trofim, ostașul Gheorghe, ostașul Ion, ostașul Chiril, pe acești pe care i-am pomenit ostași și pe cei pe care nu i-am pomenit, din neștiință, din uitare sau din pricina mulțimii numelor, sau pe cei pe care nu are cine să-i pomenească, Doamne, Tu pomenește pe toți cei reposați ostași, Tu care știi vârsta și numele fiecărura și le feluri veșnica pomenire. Veșnica pomenirea, veșnica pomenirea. Veșnica pomenirea, veșnica pomenirea, veșnica pomenirea, Dumnezeu să-i odihnească, Dumnezeu să-i Hristos a înviat din morți, cu moartea prin moarte căcând. Celor din mormânturi viață dăruindu-le, adevăratul Dumnezeu nostru, pentru rugăciunile preacurate Macii sale, cu puterea cinstite și de viață făcătoare cruci, pentru rugăciunile Sfântului și dreptului Lazar cel înviat a patra zi din morți, sufletele reposaților ostași care s-au pomenit aici, în corturile Sfinților, Doamne, să-i așezi, Doamne, cu drepții să-i numeri, Doamne, dar pe noi care suntem vii, să ne miluiești și să ne mântuiești, ca un bun și de oameni iubitor. Hristos a înviat! Hristos a înviat! Hristos a înviat! Stimați și iubiți credincioși, stimați și iubiți creștini, în fiecare an, în data de 9 mai, noi creștinii suntem datori să-i pomenim pe cei ostași, pe acei ostași care astăzi nu mai sunt printre noi, pe acei bravi eroi care astăzi nu mai sunt printre noi, dar spunem așa, datorită curajului care l-au avut ei, noi astăzi spunem în lume este pace. I-am știut pe acei bravi eroi, pe o parte din ei, care nu s-au pomenit aici, dar o parte s-au pomenit, i-am știut ca Ghea Vasile Ciobanu, ca Nicolae Petrovici, ca Ghea Colea Budeci și alți ostași. Eu și unii dintre dumneavoastră i-am știut ca oameni bătrâni, ca oameni bolnavi, poate. Cineva fără un picior, altcineva cu alte boli, dar atunci când au luptat ei, au avut vârsta de 18, 19, 20, 21 de ani, niște tineri neînfricați și curajoși, cu un scop au mers la acel război de a-și apăra patria, de a-și apăra pământurile și țara lor. Le mulțumim și închinăciune le aducem lor, care nu mai sunt astăzi. Noi, cei care suntem astăzi vii, atâta putem face pentru ei, pomenire și rugăciuni,
ca bunul Dumnezeu să le dea alinare și să le dea iertare de păcate. Poate undeva cu voie sau fără de voie, așa cum am zis la rugăciune, și ei au păcătuit. Că nu este om care să trăiască și să nu greșească, să nu păcătuiască. Și nădăjduim și sperăm și ne rugăm cu toții ca bunul Dumnezeu să-i aibă acolo sus în ceruri, în sânurile lui Avram, așa cum spunem la rugăciune. Mulțumesc și domnului Vitale pentru această organizare și el are aici o rudă care a fost pomenită și face parte din acei 20 de ostași ai satului Baxani care nu s-au mai întors, au mers un număr mai mare, dar 20 dintre ei au rămas acolo undeva pe pământuri străine și nu s-au mai întors la casa, la părinții lor, la frații și surorile lor. Durerea a fost atunci pentru toată lumea, dar îndeoseb pentru familiile îndurerate. Astăzi știm cu durere în suflet când petrecem cineva din copiii noștri sau din rudele noastre, petrecem undeva peste hotare, la lucru. Chiar dacă se întorc în timp, în scurt timp se întorc înapoi, comunicăm cu ei prin rețele acestea de socializare. Și oricum, noi aceiși care comunicăm cu ei, oricum cu durere în suflet vorbim. Dar să ne închipuim câtă durere aveau în suflet mamele mai mult, mamele care își petreceau copiii la război. Dumnezeu să-i odihnească și să ierte păcatele la toți, dar noi acei care suntem vii și eu și dumneavoastră, care sunteți și mai tineri și mai vârstnici, să nu uităm data aceasta de 9 mai. Și de fiecare an, în fiecare dată, cu timp și fără timp, să-i pomenim și să facem rugăciune lui Dumnezeu pentru ei. Hristos a înviat! De mic copil, mama mea îmi spunea că tăticul ei este plecat la război și pierdut fără urme. Sta beata mamă, betul frate, în așteptare, zi de zi, așa și n-au mai dovedit ca să audă o veste careva ce s-a întâmplat cu tatăl lor, bunelul meu. 75 de ani de așteptare. În acești ani și fiica și fiul a murit. Anul trecut, întâmplător, răsfoind de careva arhive, ele au fost secretizate, dar s-au făcut publice și la 75 de ani de căutări am găsit data când a fost rănit grav, a fost schijuită partea stângă, în piept, rană deschisă, dus în lazaret și pe data 23 martie 1945, la o lună jumătate înainte de Marea Biruință, a decedat, nu departe de Budapesta, în orășelul Martonvanșar, unde este înmormântat într-un mormânt comun de 527 de persoane. Atunci am hotărât ca acesta este misiunea mea de a aduce un ultim omagiu bunelului, de a sufletul, într-adevăr, s-a liniștit cumva, de acum știm unde este, în ce lupte a mers. El din sat a plecat 30 noiembrie 44, când s-a întors războiul, ofensiva când mergea înspre Europa, atunci l-au luat pe front. Undeva 5 luni de zile a fost în lupte și a decedat. El era cel mai bătrân, avea 44 de ani, cel mai bătrân din sat. Și vă spun încă o dată, 75 de ani de așteptări, de căutări, de soția a murit tot cu nădejdea, poate a venit. Fiica tot așa, piciorul tot așa. Și acum am rămas noi doi nepoți, strănepoți are, răstrănepoți, și am hotărât că de datoria noastră să aducem acest omagiu. Așa și Domnul a binevenit ca să se întâmple 9 mai, ziua comemorării, și
Paștele Blajinilor să fie într-o zi și am hotărât cumva, măcar cât de simplu, o coroană, un buchet de flori, o pomenire. Cred că pentru sufletele lor, celor decedați, să fie o ușurare și pentru noi tot așa. Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты обгорелые в пыли, этот день мы приближали как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. У мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали пол земли, этот день мы приближали как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы.